Iisus Hristos poate să schimbe și viața ta prin puterea Lui. Poți avea un nou început. Libertatea și satisfacția deplină ce am primit-o în Dumnezeu, n-am mai reușit să o primesc din altă parte. Înainte de a-L cunoaște pe Dumnezeu, viața mea era nonsens. Sunt un om fericit, numai Dumnezeu a făcut asta în viața mea. Vieți transformate. Erlo Stegen este misionar în Africa de Sud. Probabil unii dintre ascultătorii îl cunosc după cartea Trezire printre Zulu. Este un om care arde pentru Dumnezeu. Erlo, aș vrea să te întreb cum a început misiunea ta în Africa de Sud. Wir gehörten zu der Lutherische Kirche. În 1951 noi aparțineam bisericii luterane din Africa de Sud. Ist etwas Seltsames geschehen. Unser Pfarrer war ein Genie, ein sehr intelligenter und begabter Mensch. S-a întâmplat ceva ciudat. Pastorul nostru a fost un geniu, a fost un om deosebit de inteligent. Aber er hatte keinen Frieden im Herzen. Bei ihm war alles im Kopf. Und er fühlte und war sich bewusst von diesem Vakuum in seinem Leben. El a avut o goliciune, un gol în inimă, un vid, și el a simțit acest vid. Aber das Problem war, dass er nicht wusste, was es war und was ihm fehlte. Problema a fost că el n-a știut ce a fost cauza și ce îi lipsea. Und dann meinte er, durch vieles Predigen, vieles Singen, viel Arbeit wird er zufriedengestellt werden. Atunci el a crezut, dacă voi munci mai mult, dacă voi predica mai mult, dacă voi cânta mai mult, voi rezolva problema. Und er hat es übertan, so dass er körperlich am Ende war und der Arzt ihm sagen musste, 3 Monate darfst du nicht mehr predigen, sonst bekommst du einen Nervenzusammenbruch. Dar el s-a supra-solicitat și a ajuns până la medic, până ce medicul i-a zis, tu trebuie să iei o pauză de 3 luni, altfel vei avea o cădere psihică. Er sagte sich, da muss doch ein Mensch sein in dieser Welt, der mir helfen kann. Mir fehlt etwas, ich weiß aber nicht, was es ist. Atunci el a zis, trebuie să existe un om pe acest pământ care mă poate ajuta, pentru că mie îmi lipsește ceva, dar nu știu ce îmi lipsește. Und dann hat er seinen Koffer gepackt, seine Frau gesagt, ich fahre los, und wenn ich auch um die ganze Welt gehen muss, das muss doch ein Mensch sein in der Welt, der mein Problem versteht und der mir helfen kann. Mir fehlt etwas. Atunci el a zis soției, eu îmi fac bagajul și eu plec, trebuie să existe undeva în această lume un om care mă poate ajuta pentru că mie îmi lipsește ceva. Și erați membru acolo în biserica lui? Ja, und dann ist er zu einem Evangelisten, lutherischen Evangelisten gefahren, 600 Kilometer entfernt, und hat mit dem geredet. Da, eu am fost membru. Atunci pastorul nostru a plecat, a ajuns până la Pretoria, la un evanghelist al bisericii luterane și a vorbit cu el. Er konnte ihm aber nicht seine Nacktheit sagen, sein Problem, weil er war ja ein kluger Theologe und er musste sich anständig benehmen. Fiind pastor, el n-a putut să-i descopere evanghelistului goliciunea lui, că era pastor în sfârșit, așa că el trebuia să se poarte cum se cade unui pastor. Dann haben sie über einige theologische Probleme gesprochen und dann über die griechische Sprache, und dann fand er, dass seine griechische Kenntnis nicht so gut war wie seine, und dann über die hebräische Sprache, und da wusste er noch weniger von. Und da sagte ich bin am verkehrten Ort. Dieser Mann kann mir nicht helfen, der ist nicht so gelehrt wie ich bin.
Atunci ei au început să vorbească despre teme teologice, despre limba greacă și pastorul a constatat, păi asta nu are cunoștințe de limba greacă. Și când o mai a apărut și să vorbească despre limba ebraică, a avut cunoștințe și mai slabe. Atunci el a fost convins, eu am ajuns în locul greșit. Cum poate să mă ajute omul ăsta? Nu e așa de înțelept ca mine. Aber der liebe Evangelist war ein guter Mann und der spürte, dass er nirgends hinkam mit diesem klugen Theologen. Dann hat er ihm gesagt, komm, wir beten. Und dann sind sie auf die Knie gegangen und haben gebetet. Când a observat acel evanghelist, a fost un om înțelept și bun. Nu ajung la capăt cu înțeleptul ăsta de pastor. Atunci a zis, hai să ne rugăm, și s-au îngenunchiat și s-au rugat. Und als sie auf den Knien waren und der Evangelist betete, plötzlich erkannte der Theologe, dass Jesus bei ihm außen war und nicht innen. Das Wort in Offenbarung, siehe, ich stehe bei der Tür und klopfe an. Wenn jemand meine Stimme hört und auftut, werde ich hineingehen. Da sah er, dass der Herr Jesus draußen stand und nicht drinnen. Pe timp ce se ruga evanghelistul, și-a amintit de cuvântul din Apocalipsă care spune, iată, eu stau în fața ușii și bat. Cine îmi va deschide, voi intra și voi ținea cina cu el. El a realizat, în timp ce se ruga evanghelistul, Domnul Iisus stă afară, în afara vieții mele și bate la ușă. Nu este înăuntru. Und dass Jesus nur in seinem Kopf war und nicht in seinem Herzen. A realizat că Domnul Iisus era doar în capul lui de teolog, nu în inima lui. Und da hat er sich dem Herrn Jesus geöffnet. Și acolo, în acel moment, el și-a deschis inima pentru Domnul Iisus. Und das war solch ein Erlebnis, dass es sein Leben vollkommen verändert hat. Acest eveniment a schimbat viața pastorului întru totul. Der Arzt hatte gesagt, 3 Monate darfst du nicht wieder auf die Kanzel gehen. Medicul spusese 3 luni pauză. Aber den nächsten Sonntag war er schon auf der Kanzel. Er ist gleich zurückgefahren und war ein neuer Mensch. Dar el s-a întors acasă și duminica care a urmat deja a fost la Amvon și a predicat și am văzut cu toții, era un om întru totul nou. Und als er sprach, erkannten wir alle, dies ist ein neuer Mensch, der hat was erlebt. Și pe timp ce vorbea el în predică, toți am realizat-o și am văzut-o. La acest om s-a întâmplat ceva, este un om înnoit. Und dann kann man die Gemeinde nicht beschuldigen, wenn der Pfarrer sich bekehrt, dass sie sich auch bekehren. Atunci nu mai poți să învinovățești o biserică dacă pastorul se întoarce la Domnul, să nu se întoarcă și ea la Domnul. Und dann griff Gott ein in der Gemeinde. Și atunci Dumnezeu a început să lucreze în biserică. Viele kamen zum Glauben. Mulți s-au întors la Dumnezeu. Wir waren strenge, enge Lutherane, aber waren nur Namenchristen. Noi am fost doar luterani creștini după nume. Es war nur ein Christentum, äußerliches Christentum, kein innerliches Leben. A fost doar un creștinism exteriorizat, a lipsit viața lăuntrică. Und dann begann der Geist Gottes zu wirken. Și atunci Duhul lui Dumnezeu a început să lucreze. Die Gottesdienste waren in der deutschen Sprache. Predicile se țineau pe atunci în limba germană. Aber dann kamen die Engländer, die kein Deutsch verstehen konnten. Au început să vină și englezi care nu cunoșteau limba germană. Und die anderen Nationen, angezogen wie von einem Magnet. Și au venit și celelalte națiuni, parcă au fost atrase de un magnet. Gott war in unserer Mitte. Dumnezeu a fost în mijlocul nostru. Und da bekehrten sich die Jugendlichen und die Menschen und wurden alle Missionare. Și așa tineretul s-a pocăit, s-a întors la Dumnezeu și s-au făcut toți misionari.
Înainte de a vă întreba cum a afectat acest eveniment viața dumneavoastră în mod personal, aș vrea să vă întreb cum explicați faptul că un slujitor, un pastor, un slujitor al bisericii nu-L avea pe Hristos în inimă. Ja, die Möglichkeit besteht, dass unsere Theologie nur im Kopf ist, aber nicht, dass wir ihn erlebt haben. Posibilitatea există că teologia noastră o avem doar în cap, dar nu am avut o întâlnire, nu l-am trăit pe Domnul Isus. Das ewige Leben ist, dass wir Gott erkennen und seinen Sohn, Jesus Christus. Das ist das ewige Leben. Und vor dem wir ihn erkannt haben, ist es ein totes Christentum. Viața veșnică este să-L recunoaștem pe Dumnezeu și pe Fiul Său Isus Hristos. Atâta vreme cât nu L-am recunoscut, avem doar un creștinism mort. Unsere Eltern waren strenge Lutheraner. Wir mussten jeden Sonntag in den Gottesdienst sein. Mein Vater war Vorsteher in der Gemeinde, aber wir lebten wie alle Welt. Părinții, noi am fost luterani foarte severi, trebuia să mergem duminică de duminică în biserică, tatăl meu a fost prezbiter principal al bisericii, dar am trăit o viață ca cei din lume. Und dann hatte ich persönlich das Sündenproblem. Ich war den Eltern ungehorsam, wir zankten unter uns Geschwister, wir stritten und ich sagte, Herr, ich werde es nie wieder tun. Aber vor dem ich sah, was geschah, war ich schon wieder in der alten Suppe. Pe mine mă frământa problema păcatelor mele. Eu am fost neascultător părinților, eu m-am certat cu frații mei, tot ne-am ciondănăit, nu ne-am înțeles și de multe ori îmi părea rău, dar până când m-am dezmeticit, iarăși am făcut-o. Und dann war das Problem, wie bekommt man sich über die Sünde? Atunci mi-am pus întrebarea, cum pot eu să primesc biruință asupra păcatului? Wir gingen zum Abendmahl, beichteten unsere Sünden und gelobten dem Herrn, wir werden es nie wieder tun. Aber kaum waren wir zu Hause, dann geschah es wieder. Noi mergeam la cina Domnului, înainte de cină noi ne mărturiseam păcatele și am promis Domnului că o să încheiem cu păcatul. N-am ajuns bine acasă și au început totul de la început. Und in der Not hatte Pfarrer sich bekehrt. În aceste frământări în care mă aflam, pastorul nostru s-a pocăit. Und da redete über Jesus, den Namen Jesus, denn wird sein Volk retten von ihren Sünden. Atunci pastorul ne-a vorbit despre numele Domnului nostru Isus. Acest nume care înseamnă va mântui pe poporul său de păcatele sale. Und dass ich mir selber nicht helfen konnte, ich konnte mich nicht selbst an meinen Schuhriemen heben. Eu nu puteam eu însumi să mă salvez și să mă ajut. Nu puteam să mă prind de șiretul și să mă scot afară din mocirlă. Ich brauchte jemand anders das zu tun. Am avut nevoie de altcineva care să mă scoată afară. Und da sagte ich, das ist der Mann, den ich brauche, Jesus. Er kann mich von meinen Sünden erretten. Și când am auzit despre Isus, am știut, El este omul care mă poate scăpa de păcatele mele. Da habe ich dem Herrn Jesus mein Herz geöffnet und gesagt, Herr Jesus, komme hinein und rette mich von meinen Sünden. Atunci eu am spus, Doamne Iisuse, îmi deschid inima ție, intră Tu în ea și mântuiește-mă, scapă-mă de păcatele mele. Das war die Wendung, die Umkehr in meinem Leben. Da hat Gott begonnen zu wirken. Asta a fost întorsătura din viața mea când Dumnezeu a început să lucreze în viața mea. Ich hasste den schwarzen Afrikaner. Eu pe vremea aceea l-am urât pe negrul african. Aber das Seltsame war, als Jesus in mein Herz kam, das Erste war,
dass ich das Verlangen hatte, dass die Schwarzen das auch erleben könnten, was ich erlebt habe. Dar lucrul foarte interesant a fost, în ziua când mi-am deschis inima Domnului Isus, acest lucru s-a schimbat. Deodată a pătruns în inima mea o dorință ca și negri să afle ceea ce am experimentat eu. Lucrurile acestea se întâmplau într-o perioadă când în Africa de Sud era la putere apartheidul, ura cumplită între albi și negri. Das geschah, als die Apartheid am schlimmsten war. Aceste lucruri s-au întâmplat în anii când apartheidul ajunsese la vârf, la top. Das erste war, ich möchte, dass Sie das auch erleben, was ich erlebt habe. Prima dorință care mi-a pătruns în inimă a fost ca și ei să experimenteze ce am experimentat eu. Da ging ich von einer Hütte zur anderen und gab mein Zeugnis und sagte ihnen von Jesus Christus. Am început să colin peste dealuri, să merg de la colibă la colibă, să le dau o mărturie și să le spun despre Isus, ce a făcut în viața mea. Nu vă era teamă, pentru că probabil și albii aveau grijă să stea departe de negri, dar și negrii când prindeau un alb nu le era prea ușor. Nein, nicht in der Umgebung, wo ich war, in anderen Orten. Nu în regiunea în care mă mișcam eu. Problemele se aflau în alte locuri. In Städten und so weiter. În special în orașe a fost periculos. Aber wenn man ihnen Liebe erwies, dann schätzten sie das. Dar dacă ei au observat că îi aduc dragoste și felul meu drag cum mă port cu ei, au apreciat-o. Und der große Hass und Blutvergießen kam, als die Kommunisten hereinkamen. Vărsarea de sânge, de fapt, în Africa de Sud a pornit atunci când mișcarea comunistă a fost adusă în țară. Der Zulu, der tötet keine Frau, kein Kind, die Männer unter sich. Aber als der kommunistische Geist kam, töteten sie Mann, Frau, Kinder und wenn es war, sie waren brutal. Zulușii, după natura lor, niciodată n-au omorât o femeie sau un copil. Dar după ce a intrat spiritul acesta comunist, brutalitatea a exagerat, au fost omorâți femei, copii. Aber der Zustand verbessert sich immer mehr. Die Erweckung greift immer mehr von sich, dass von ganz Südafrika und von Afrika Menschen kommen und wollen das Evangelium haben. Dar astăzi lucrurile se schimbă. Mișcarea aceasta de trezire începe să se răspândească în întreaga țară, din toată țara, ba chiar din țări învecinate, din Africa. Vin oameni atrași de această mișcare. Schon zur Zeit des Terrorismus kamen Terroristen und sagten, wir kämpfen für die Freiheit und Gleichheit. Aber das, wofür wir kämpfen, das habt ihr schon. Și pe timpul luptei de eliberare a negrilor, mulți teroriști au venit la noi în trezire și au zis, noi luptăm pentru eliberare și pentru egalitate, dar pentru ceea ce ne luptăm noi, voi o aveți deja aici. Am fost foarte impresionat că Nelson Mandela, când a devenit președinte, după aproape 30 de ani de pușcărie, de închisoare, în vremea regimului de apartheid, el a spus, Africa de Sud nu are nevoie de, în primul rând, de dreptate, de justiție, ci de vindecare. Ja, man bewundert den Mann und kann ihm danken. Es spricht von keinem Groll oder Hass. Trebuie să-l admirăm pe acest om, pentru că el niciodată, când a vorbit, nu ai simțit că din el vorbește neiertare sau ură. Das ist etwas Gutes in seinem Leben. Este un punct pozitiv în viața lui. Cum a început trezirea printre Zulu și care a fost rolul dumneavoastră acolo? Das war in 1966. Trezirea a început în 1966. Ich war ein Missionar 12 Jahre lang.
Eu am fost misionar 12 ani, aber ohne Erfolg. dar fără succes. Die Menschen sagten, das Christentum ist die Religion des Weißen. Wir haben unsere eigene Religion. Negrii spuneau, creștinismul este religia albului, noi avem religiozitatea noastră. Dacă timp de 4, 5, 6, 7 ani n-ați avut succes, de ce ați mai continuat? Ja, nach 12 Jahren war ich am Ende und habe gesagt, wenn es so weitergeht, werfe ich alles über Bord. După 12 ani ajunsesem la capătul puterilor și mi-am zis, dacă așa trebuie să continui, arunc peste bord totul. Ich sagte, ich bin der unglücklichste Mensch in dieser Welt. Eu am zis, eu sunt cel mai nefericit om pe acest pământ. Meine Brüder waren im Geschäft, die machten viel Geld, waren Bauern und ich war ein arme Schnucke, beschäftigt mit etwas, das nicht funktionierte. Toți frații mei au fost oameni de afaceri, fermieri, au făcut o grămadă de bani. Eu am fost un sărăcăcios ocupat cu un lucru care nu funcționează. Dann habe ich die Gemeinde zusammengerufen und habe ihnen gesagt, ich bin am Ende. Atunci mi-am adunat biserica și am zis, eu am ajuns la capăt. Sag, komm, wir nehmen die Bibel, lesen sie und hören, was die Bibel uns sagt. Atunci am propus, știți ce, haideți luăm Biblia, o citim, dar ascultăm cu luare aminte ce vrea să ne spună. Wir sagten vordem, das ist nicht mehr für diese Zeit, Zeiten haben sich verändert. Ich sagte aber, nun verteidigen wir uns nicht mehr, wir rechtfertigen uns nicht mehr, sondern wir nehmen das Wort an, so wie es geschrieben steht. Înainte, dacă citeam ceva ce nu prea înțelegeam, din Biblie spuneam, nu mai e valabil pentru vremurile noastre, a fost valabil doar pentru vremea primei biserici. Dar am propus bisericii, acum citim Biblia, nu ne mai justificăm, nu ne mai scoatem, ci așa cum este scris vrem să o primim. Und da war ein Wort, das mir keinen Frieden gab, keine Ruhe ließ. Und das war, ich bin nicht gekommen, die Welt zu richten, aber das Wort, das ich geredet habe, das wird euch richten am Tage des Gerichts. A fost un cuvânt care m-a preocupat, cu care n-am reușit să dau de capăt, unde Domnul Iisus spune, eu n-am venit să vă judec, dar cuvântul pe care eu vi l-am adus și vi l-am predicat vă va judeca în ziua judecății. Da haben wir begonnen, die Bibel zu lesen. Ich sagte, wir holen uns nicht nur die Rosinen heraus, unsere Liebesbrüche, sondern nehmen ein Buch, gehen da durch, ein Vers nach dem anderen. Atunci eu am propus, citim și nu scoatem din cuvânt doar versetele plăcute nouă, nu scoatem doar stafidele din cozonac, ci îl luăm așa pe de-a întregul cum este el. Ce mi-aș dori ca fiecare pastor, fiecare preot, fiecare slujitor al bisericii din țara asta să ia Biblia așa cum este împreună cu întreaga biserică pe care o slujește. Ja, das war ein großer Segen. Unser heutiger Präsident, Soma, der kein Christ ist, hat mir gesagt, ich möchte alle die Pfarrer und Prediger in Südafrika zusammenrufen und dass du zu ihnen redest. Warum sieht es so in Afrika aus? Warum all diese Probleme? Președintele nostru de acum, domnul Zuma, mi-a zis, eu voi aduna toți pastorii și toți preoții din țară ca să vină, ca să le spui aceste lucruri. De ce situația și starea țării noastre este așa cum este? Und als wir das Wort Gottes ernst nahmen, vom ersten Vers in der Apostelgeschichte 1, traf es uns wie ein Dolch in unsere Herzen. Când am început împreună cu biserica să citim cuvântul, începusem cu Faptele Apostolilor, primul capitol, primul verset. Când l-am citit, ne-a lovit acest verset ca în adâncul inimii noastre. Da heißt es, Theophilus, ich habe dir alles geschrieben von dem, was Jesus tat und lehrte. Also,
Jesus hat nicht mit dem Predigen begonnen und mit dem Reden, sondern mit den Werken. Er sagt, was er tat. Und also, wenn wir nicht das tun, was wir sagen, Așa începe Faptele Apostolilor. Teofile, în cea dintâi carte a mea, am vorbit despre tot ce a început Iisus să facă și să învețe pe oameni. Domnul Iisus n-a început cu învățătura, ci ce a făcut Domnul Iisus. also, wenn wir das nicht praktizieren, was wir predigen, Cu alte cuvinte, dacă noi nu trăim și nu practicăm ceea ce noi predicăm, sagt der Mensch, was du tust, das redet so laut, dass ich nicht höre, was du sagst. există proverbul, ceea ce faci tu vorbește așa de tare de nu reușesc să aud ce spui. Und da waren wir herausgefordert, unser Leben zu prüfen, ob unser Leben schriftgemäß ist und so ist, wie wir es mit unserem Mund sagen. Așa noi am fost obligați ca să ne cercetăm, să vedem dacă ceea ce predicăm, ceea ce spunem, corespunde cu felul cum noi ne trăim viața. Der Herr Jesus sagte zu den Seinen, ihr sollt nicht so sein wie die Schriftgelehrten und die Pharisäer. Alles, was sie euch sagen, das tut, aber tut nicht, was sie tun. Domnul Iisus spune, voi să nu fiți cum sunt fariseii și cărturarii, voi să nu faceți ceea ce fac ei, voi să faceți ceea ce spun ei. Stimați ascultători, cu acest gând ne oprim aici pentru primul episod. Vom continua în cel de-al doilea episod. A fost împreună cu noi Erlo Stegen, unul dintre oamenii pe care Dumnezeu i-a folosit într-un mod extraordinar pentru trezire spirituală în Africa de Sud. Traducătorul nostru este Hans Köhler. Deocamdată la revedere, Dumnezeu să vă binecuvânteze! Dumnezeu din ceruri a coborât pe pământ în persoana Domnului Iisus Hristos pentru că i-a iubit și printre cei iubiți am fost și eu. Iisus Hristos a murit pentru tine, El spală păcatele tale. Am primit pace și liniște. Sunt fericit cu Dumnezeul meu. Vieți transformate.